v-am găsit sănătoși! Bine v-am găsit, domnul primar, să vă pup așa, să vadă toată lumea că am curaj să pup un primar. Mi se pare extraordinar și îi mărturiseam domnului primar că mi s-a părut că sunteți puțini. Sunteți foarte mulți și puteți să fiți și puțini și mulți, nu asta contează, până la urmă contează locul în care trăiți. Să știți că seamănă foarte mult cu locurile din care vin eu, cu mehedințul meu de munte. M-am simțit un picuț ca acasă, mulțumesc gazdelor care m-au primit astăzi. Uite, n-am avut inspirația la care m-am schimbat, mi-am luat costumul popular. N-am avut inspirația să întreb la ce familie am fost, dar oricum știu că domnul de acolo se uită la emisiune. Felicitări pentru evenimentul de astăzi, pentru atestarea de 400 de ani, să dea Dumnezeu să fiți sănătoși. Mulțumesc din tot sufletul! Mulțumesc din tot sufletul! Mulțumesc din tot sufletul! Vă mulțumesc pentru primirea călduroasă! Vă mulțumesc pentru... Da, domnul, sunteți însurat? Nu? Vă însor eu, da. Vă însor eu dacă nu vă vedeți. Cine e? Domnul Dimache. Uite că îl țin pe domnul primar lângă mine pe perioada cât o să cânt. Și cine face un semn așa, dumnealui spune cine e, eu fac dedicație. Vă las să vorbiți, domnul primar, poate mai aveți ceva de spus, nu? Vă mulțumesc din suflet pentru invitație, mulțumesc și domnului Petre. Dumnealui este răspunzător de toate zonele astea frumoase în care mă aduce. Și primarii sunt răspunzători. Sunteți bine, sănătoși? Da? Mă bucur. Poate mă duc în față de tot și cap să văd și eu pragul de jos. Are cine mă prinde? Am bărbatul cam mare. Dar mă descurc, eu sunt mică și mă strecor. Până el să vadă ce și cum, eu gata. Gata sunt cu minte, vreau să spun. Câte inimioare iubesc de aici? Toată lumea iubește? Ia uite ce căciule avem acum. Sunteți pădurari? Mustăciosul? Nu știe să vorbească mustăciosul cu părul alb. Ia dați-mi și mie o horă cu re minor. Am un băiat frumos aici care cântă cu mine, că eu știu, cântăm așa la simț. Ce simțim? Ia uite, văzui mustăciosul și mi-a dus aminte. Ia să vedeți. Pentru toți mustăcioși și cu părul alb. Re minor, horă de ascultare. Horă mare, de 2 a 4-a. Da? Mai sus vocea un pic. Mi-ai dat mândre după suflet și noroc și sănătate și acum le am pe toate. Mi-ai făcut viața un cântec, mi-ai dat mândre după suflet și noroc și sănătate și acum le am pe toate. Da verde-i frunza, verde-i iarba, dacă nu-s tânăr degeaba. Verde-i frunza, verde-i iarba, dacă nu-s tânăr degeaba. Așa! Oba, să mai deschideți un pic vocea, să dați înalte, un pic de efect pe voce. Înalte, medii joase și un pic de efect. Hai să vedem. 12, 2, 2, așa, bravo băieții! Și un pic de efect, hai pe efect! Am încercat de greu să fie cum am vrut eu din ei. Am copii cum nu au unii și am pus în rândul lumii. Mai mult nu mi-a fost casă să le fac viața
verde-i frunza, verde-i iarba, dacă nu strigă degeaba, așa să trească berea. Verde-i frunza, verde-i iarba, dacă nu strigă degeaba. Opa! Răstăcioasele! Așa să trească galeria. Acum, pe data de 8 iulie. Aplauze pentru meritele. Domnul primar e lângă mine. Servus, iertați-mă. Nu vă... Da, vă rog să-l aplaudați. Iar melodiile de final îi le închin dumnealui și prin dumnealui dumneavoastră. Maestre, muzica, pentru că meritați aceste imnuri naționale a neamului. Așa, bravo,